Astăzi o să facem un videoclip care se numește, nu știu cum se numește, o să dăm note la casele din Brookhaven. Da, dacă mă vedeți că eu sunt Daria din videoul trecut, că eu nu știu ce nu mai merge alt buton, nu merge butonul ăsta, nu știu ce. What? Mai merge un buton. Uai, Doamne. Fac așa. O să vă fac tutorial diary. Așa. Bun. What? Nu pot să merg? Sau? Ok. O să revin să văd de ce nu merge și o să văd de ce nu merge. Revin. Nu știu ce s-a întâmplat, dar acum merge ambele butoane. De asta să îndrept un pic telefonul pentru că nu stă pe masă cumva ca la voi. Să pun cumva aici, așa. Nu stă pe masă. Dacă ar sta pe masă, o să-mi vedeți, nu o să-mi vedeți tot ăla. Bun. Bună ziua, domnule președinte. Bun, hai să mergem la o casă. Ce greu e. Să merg la o casă. Voi nu o să vedeți în partea aia că nu se vede. Nu este ocupat la 11. O să... Nu știu de ce. Bun. Îmi vedeți acolo un pic ăsta. Da, stai să ridic un pic mai sus. Îmi pare rău dacă o să vă iau chestia asta. Bun. Să iau casa. Știu că o să-mi vedeți telefonul. Pentru că e noapte. Când e noapte se vede telefonul în cameră. Un picuț. Nu mi apare, așa că o să iau doar prima casă. Nu mi apare aici. Dar luăm prima casă. Care? Asta micuță. Bun. Păi ce greu e să merg pe laptop. Bun. Casa asta e frumoșică, dar e înghesuită. Hai să mergem în casă. O să lăsăm ușa deschisă, că oricum o să distrug casa. Bun. Casa este foarte drăguță, dar înghesuitoare. Sus îmi place foarte mult. Da, hai să merg mai repede un picuț. Bun, aici e așa. Da, îmi place. O să-i dau 8 din 10. 8 din 10 pentru că casa asta e cumva un pic... Ești înghesuită în ea. Da, și nu o să-mi schimb avatarul de Daria pentru că o să dureze foarte mult până îmi fac skin-ul de labi. Așa că o să rămân Daria. O să vorbesc ca Daria. N-am vocea lui Daria, dar... Da, dacă vreți să știți, o să fac un cântec cu prietena mea de la școală. O să repet și o să facem un cântec. Da, și... o să merg în casă, că e foarte frig. Repede merg în casă. Și o să fac... o să copiez un pic pe Foxy. O să fiu avatarul lui Foxy. Un pic cântecul să fie diferit, dar un pic. Știu și un pic muzica lui Foxy, dar nu tare, așa. Dacă vreți să o cânt, dați foarte multe like-uri și eu să o cânt. Începe așa. 100k, mulțumesc! 30 de cheia, e o nouă zi. Când vulpițele să se joace, văd pe mami, îi spun hei, am întârziat să mă joc cu prietenii mei, toate fetele din jurul lumii. Acum sunt un pic răgușită și de aia fac așa. 100k, eu nu o să zic 100k mulțumesc pentru că n-am atâția 100k. Chiar... stai că îi dau nota 10. De ce nu mi se pune? Bun, hai să vedem. O să vedem următoarea casă. O să o pun
fix aici. Revin când o pun și ăsta, ok? Am observat ceva. N-am schimbat casa, m-am uitat prin jur și am văzut aici. Uite ce este. Wow! Îi dau 10 din 10. E foarte frumoasă, dar un pic înghisuitoare. Dar e foarte frumoasă. Vede, dacă plouă, stăm spre ploaie, să ne uităm. Da. Wow, aici pot să fac un grătar. Chiar e foarte frumos. Și aici pot să mă bărăcesc dacă vreau. Dar nu știu să not. Oi! Nu! Mă nec! Așa, ui. Mamă, era să mă nec. Nu știu de ce fata asta, stați să vă întreb, fata asta tot mă urmărește și stă aici și cred că e abonată sau ceva, că stă în fața casei mele, într-una, să-i dau ben. Nu că e abonat, abonații nu primesc ben. Dar dacă să vorbiți română, că eu nu știu engleză, sau germană, puteți să... un pic germană. Uitați cum merg eu. Doamne, pașii mei sunt foarte ciudați. Parcă sunt Gena Hackera. O să mai stau un pic până să gata minutele, că nu vreau să ies din joc așa de greu. Am intrat iar în joc. Și hai să mai ne uităm. Aici știu că punem mașina. Stai să merg mai repede. Da, știți că ăsta mai se blochează, dar după casa a doua le știți toate. Hai să punem de fix acum. Stai. Vedeți, da? Bun. Apa, stai că nu. Cred că nu vedeți. Vedeți? Fără... Da, vedeți. Casa numărul 1 îi dau 10 din 10. Casa 2 îi dau 9 din 9. O știți toate. Asta îi dau 10 din 10. Asta îi dau 10. Nu o să-i dăm. Da, și asta îi dăm 10 din 10. O să-i dau Klein. Nu o să accept. Îmi pare rău, dar nu o să accept. Dar nu știu ce are. O să fac eu mai bine. O să stați un pic așa. 10 din 10. 10 din 10 că eu... Asta e foarte... Da, e foarte fain. 10 din 10. Hopa, nu mai mi se încarcă. Dar toate le dau 10 din 10. Hai că merg pe un obi și o să ne jucăm. Hai că o să fixez telefonul un pic mai bine, că nu stă prea bine. Hai că o să fixez și o să caut un obi. Scapă de școală. Uite cum mi-a apărut. Asta 10 din 10, 9 din 9, 10, 10, 10 și 10, toate 10 în afară de asta, pentru că asta, cum să vă zic, n-are paturi din alea ca ale astea, dacă nu alegem în fiecare joc. Așa că o să vă arăt cum e pe Roblox, o să ies, o să revin când nu sunt pe joc, când o să fiu pe toate jocurile alea. O să revin să vedeți cum e și la mine. Bine? Revin, nu? Și dacă vreți chestiile astea, am zis, scrieți eu vreau și o să primiți. Da? Doar 3 copii. Am zis și în cealaltă. Bun, revin. Din păcate s-a oprit netul și o să postez când o să vină netul și îmi pare rău, o să ne vedem data viitoare. Și să nu uitați, dați like, subscribe, copățel și ne vedem data viitoare. Uite, aici îmi zice, nu puteți pentru că nu aveți net, așa că o să-l închid. Ne vedem data viitoare. Uite cum mi-a revenit netul. Yay! Așa că înseamnă că mai putem să ne jucăm un pic. Mi-a revenit netul, dar am văzut că trebuie să merg după frații mei, așa că mai un pic o să mă joc. Nu o să mă joc, adică o să vă spun ce s-a întâmplat, de ce sunt hackere, de ce hackuiesc până mi se încarcă asta. Să vă arăt ce jocuri preferate care mă joc eu pe ăsta.
prima dată n-am vrut să fac asta, dar am zis, haide, pentru că vreau să fiu și eu populară, nu doar să învăț cu capul pe cărți. Așa am zis că hai să hecuiesc, mama mea nu știa deloc, făceam hecuiesc, am zis că nu mai hecuiesc, dacă hecuiește, poate hecuiește alta care s-a îmbrăcat ca Gena, da? Eu nu mai hecuiesc, dar dacă o să hecuiesc, dacă o să hecuiesc, o să hecuiesc împreună cu voi, nu să hecuiesc așa. Da, și vreau să mă explicați cum pun chestiile alea de la Please Donate, adică 15 Robux și din astea, dar că eu nu pot, eu n-am Robux, așa că nu o să-mi bag pe laptop, o să-mi bag pe telefon, pentru că merge mai bine pe telefon decât pe laptop, dar pot să-mi pierd și contul, știți? Mi-a venit o muzică în cap, dar nu pot să cânt, că adică e în engleză și nu o să na. Știu o muzică în germană. Hallo, hallo, schön, dass du da bist, hallo, hallo, schön, dass du da bist, die Füße mich spitzen, wollen mai gehen, die Füße spitzen, wollen mai gehen, hallo, hallo. Bun, dar nu știu ce mi-a părut, așa că nu știu ce fac. Așa că o să ne vedem data viitoare, să vedem ce facem cu ecranul ăsta negru. Eu o să o las așa. Sper să mă hotărâți cei cu Please Donate aia. Mă arătați cum, vă rog. Bine? Ne vedem data viitoare. Pa, pa, bănații mei!